Bună, eu sunt Ilinca și o să facem un episod care se numește Curentul prin plastelină. Uite, eu am făcut astea deja. Uitați-vă. Stați să-l aranjez. Merg. Gata, merge. Și acum o să vă zic corpurile componente pentru ca să se facă asta. Aveți nevoie de un suport de baterii, că asta e cel mai important, că asta conduce tot. După aia aveți nevoie de două perechi. O pereche cu cabluri groase și neapărat trebuie să fie una roșie și una neagră. Și uite, le-am aici pe cele subțiri. Prima oară, cablurile astea trebuie să fie formate aici, la bec. Aveți nevoie și de un suport de bec. Uitați-vă, un suport de bec și aici înfilotați becul. Uitați că se aprinde. Trebuie și să cablul ce roșu trebuie să fie făcut la minus și ăsta trebuie să fie făcut la plus. Da? După aia, astea subțiri care vin de aici din spate, trebuie să le prinzi aici, în plastelină, dar să le puneți doar așa un pic, nu până în capăt, da? Și așa o să se aprindă ăsta. Dacă nu vă reușește, mai faceți așa un pic, schimbați ăsta sau faceți așa, invers. Dar eu i-am găsit poziția și merge așa. Merge, uite. Acum o să vă explic de ce am pus bucățica asta de lemn. Trebuie să fie despărțite astea, să nu se atingă și puteți să vă imaginați că ăsta e plus și ăsta e minus. Și trebuie să vă imaginați că nu trebuie să se atingă, că altfel o să se formeze scurt-circuit. Și dacă faceți de multe ori asta, nu o să vă mai meargă cablurile. Sper că v-a plăcut experimentul, să-mi dați un like, sper că v-a fost de ajutor și pa!